Mănăstirea Putna este un lăcaș monahal ortodox, unul din cele mai importante centre culturale, religioase și artistice românești. A fost supranumită de Mihai Eminescu ca Ierusalimul neamului românesc. Se spune că odată, într-o noapte foarte întunecoasă, pe când Danil Sihastru se ruga în adâncul chiliei sale de pe Valea Bițăului, iar afară se amestecau urletele lupilor cu mormăiturile ușilor, ar fi sosit la el să-i ceară găzduire Ștefan Vodă, care, întorcându-se de la o vânătoare din munți, s-ar fi rătăcit prin partea locului. Cu acel prilej, bătrânul Sihastru, având sfat de taină cu voievodul, l-ar fi înduplecat să ridice în apropiere pe frumoasa vale a Putnei o mănăstire, pentru ca Dumnezeu să-i ajute la toate treburile lui. Mănăstirea se află la 33 km de orașul Rădăuți, în nordul Moldovei. Biserica, fiind devastată de oștile lui Timuș Hemțchi, lucrările de reconstruire au fost începute de voievodul Gheorghe Ștefan în 1654 și terminate sub domnia lui Eustatie Dabija în 1662. Intrarea în incinta mănăstirii se face pe sub arcul boltit al unui tun compus din parter și etaj, pe a cărui fațadă estică se află stema Moldovei, datată din 1471. Paraclisul a fost pictat în tehnica fresco în perioada 1980 și 1984 de artiștii frați Mihail și Gavril Moroșan. În el au fost adăpostite în vremi de tulburare odoarele acestui sfânt locaș. Potrivit vechilor cronici moldovenești, zidirea mănăstirii, ctitoria lui Ștefan cel Mare, al cărui mormânt se află aici, a început în anul 1466 și s-a terminat în 1469. Lăcașul deține un bogat muzeu mănăstiresc cu broderii, manuscrise, obiecte de cult și icoane. Singura clădire rămasă din vremea Sfântului Voievod Ștefan este turnul Tezaurului, a cărui construcție a fost terminată în anul 1481. Mănăstirea a fost un important centru cultural.
Aici s-au copiat manuscrise și au fost realizate miniaturi prețioase. Deoarece poetul Mihai Eminescu împreună cu Ioan Slavici și cu alți participanți la Marea Sărbare de la Putna din august 1871 au înoptat în acele zile în sala de la etaj, această construcție se numește Turnul Eminescu.